Carmen de la Sălcioa, una dintre cele mai cunoscute interprete de muzică de petrecere de la noi, și i-a anunțat fanii că iubește din nou. Frumoasa Carmen de la Sălcioa este una dintre cele mai iubite cântărețe de muzică de petrecere din România. Bruneta a trecut prin un divorț dureros de culiță sterb și el un artist extrem de apreciat de români, iar viața ei personală a ajuns în primele pagini ale presei. După despărțire, s-a cuplat cu unul dintre cei mai buni prieteni și a urmat un val de reproșuri publice între ea și fostul partener de viață. Mare le-a fost mirarea fanilor atunci când cei doi foști soți au lansat împreună o melodie în al cărei videoclip apăreau mai îndrăgostiți ca niciodată și, puțin timp mai târziu, au apărut împreună la o nuntă. Carmen de la Sălcioa și Culiță Step s-au împăcat și lucrurile între ei păreau că merg cât de bine se poate, dar la începutul anului s-au despărțit brusc, fără a oferi prea multe explicații legate de separare și, de data aceasta, ruptura s-a produs fără un scandal public. Carmen de la Sălcioa, din nou îndrăgostită. Deci Carmen de la Sălcioa alege să fie acum mai discretă în privința vieții personale pentru a nu repeta greșelile din câteva imagini și cuvinte publicate de frumoasa interpretă au stârnit controverse pe rețelele de socializare și i-au făcut pe fani să creadă că preferata lor iubește din nou. Nu odată bruneta a publicat imagini cu buchete uriașe de flori, fără a preciza însă de cine le primise. Recent, ea a scris un mesaj care a întărit ideea că artista este din nou îndrăgostită. Cea mai mare bucurie a vieții doi este să fii convins că ești iubit. Amprenta sufletului tău nu poate fi ștersă niciodată din vietile pe care le-ai atins două inimi, a transmis Carmen de la Sălcioa pe pagina ei de Instagram. Carmen de la Sălcioa și Jador, cel mai nou cuplu din showbiz. Recent Carmen de la Sălcioa și Jador au lansat împreună o melodie care se bucură de un succes răsunător și a ajuns pe prima poziție în trending pe YouTube. În videoclip, cei doi artiști par extrem de apropiați, dar fostul concurent de la Puterea Dragostei a negat că ar fi ceva mai mult decât o relație de prietenie între el și cântăreață. Deci în ultimele cadre cei doi tineri s-au și salutat. La sfârșitul videoclipului piesei cântate de Jador și de Carmen de la Sălcioa, în spatele unei perdele, cei doi par să se salute. Iar dacă în clip doar par, cei doi au făcut-o a fost un sărut timid. Nu s-a întâmplat nimic altceva, dar a fost. Ne-a spus un martor ocular de la filmările clipului.